la echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre cum confundă psihopatologia termenul de iubire. Toți spun că vor iubire și toți chiar vor iubire. Personalitățile sănătoase înțeleg iubirea ca ceva împlinitor, satisfăcător, producător de liniște și bucurie. Psihopatologia, nu. Pentru psihopatologie, iubirea este o obsesie. Este o transformare și mai ales o fuziune. Folosesc acești termeni atât de explicit pentru că sunt exact cuvintele pe care le veți auzi din gura lor. Încă de la prima întâlnire, dacă îi întrebați cum vezi tu iubirea, cum vezi tu o relație între noi, cam ce ar putea să se întâmple, cam ce ți-ai dori, cum ți-ai dori să fie. Psihopatologia are întotdeauna un răspuns foarte precis. O personalitate în normalitate are un răspuns vag, dar cu elemente clare și specifice, pe când psihopatologia știe foarte bine ce urmărește, cum trebuie să arate, cum trebuie să se întâmple. Noi doi ca unul, noi doi împotriva tuturor. Doar noi doi și nimic altceva. Știi că iubești pe cineva dacă acel cineva îți bântuie gândurile și nu mai poți să te gândești la nimic altceva. Știi că iubești pe cineva dacă de când intri în relație te transformi și devii un om mai bun. Oftez pentru că sunt clișee, expresii cu ghilimele care au fost promovate în tot mediul online. S-a spus din nou și din nou că iubirea adevărată este când te face să fii un om mai bun. Dar dacă întrebați în mod specific, mai bun cum? Anume, ce să se întâmple? O să vedeți că nu o să știe să spună. Psihopatologia. O persoană cu dezvoltare armonioasă a personalității o să simtă acest mai bun și nu o să epateze cu mai bun. Scopul în sine al afilierii de cineva, al începerii și a susținerii unei relații nu este ca să devină un om mai bun. În momentul în care auzim vreau să fiu într-o relație ca să fiu un om mai bun, este clar că avem un obiectiv specific, predeterminat, care nu are nicio legătură cu persoana care urmează să fie victimă. Pentru că din start este pusă într-un rol care are o fișă a postului foarte clar. Trebuie să-l facă un om mai bun. Nu știm ce înseamnă asta, nici el nu știe ce înseamnă asta, dar nu contează. Rezultatul trebuie obținut. Veți vedea foarte multă confuzie la persoanele cu psihopatologie și exact acesta este subiectul videoului de astăzi, al acestei ediții. Mă interesează să vă fie clară confuzia psihopatologiei. Este un joc de cuvinte, însă dacă psihopatologia suferă această confuzie prin inversarea polarităților eu-ceilalți, cum spuneam și într-o ediție trecută, în mod normal, în personalitate normal dezvoltată, armonios dezvoltată, există această raportare benevolă la ceilalți. Fac lucruri bune pentru ceilalți, că dacă ei sunt fericiți, o să fiu și eu mulțumită. Iubesc pe altcineva, fac un copil, pentru binele copilului. Lucrurile acestea în psihopatologie nu se spun pentru că ele nu există.
Fac un copil ca să aibă cine să mă îngrijească la bătrânețe. Fac lucruri care le trebuie celorlalți, ca ceilalți să fie obligați să-mi întoarcă favoarea. Totul este raportat la sine. La sine, în condițiile în care nu există iubire de sine, pentru că iubirea de sine presupune capacitatea de a te auto-îngriji, de a-ți oferi compasiune, răbdare și toleranță față de eșecuri, suferințe, lucru care în psihopatologie nu se întâmplă. Oamenii care suferă de tulburări de personalitate se urăsc, chiar dacă au acest complex al grandomaniei în care lor li se cuvine, ei sunt îndreptățiți să primească tratament preferențial, atenție specială, să li se dea bani, obiecte, statut și toate cele fără muncă, doar pentru că există, să li se ofere și să li se ofere mult, pentru că sunt capricioși și sunt pretențioși. În zonă de emoții există foarte mare confuzie. Această confuzie este baza gaslighting-ului și baza care conduce la a aluneca în păcăleala unei fantezii a iubirii, a unei presupuse iubiri cu astfel de persoană, versus de ceea ce oferă normalitatea. Iar normalitatea și persoanele armonios dezvoltate nu epatează cu lucrurile acestea, nu vorbesc despre cât de mult o să te iubesc eu pe tine, cât de mult o să-ți dau și o să-ți fac și o să-ți dreg. Lucrurile decurg normal printr-o afiliere la principii și valori, printr-o rezonanță emoțională satisfăcătoare, calitativă. În zona de psihopatologie, lucrurile acestea nu există, ci există foarte mult vorbe, foarte multe informații despre ce o să fie. O să avem un vibe foarte bun, o să ne înțelegem foarte bine, o să fim perfecți împreună, o să răsucim lumea pe dos împreună. Noi doi o să fim cel mai tare cuplu monden. Orice. Pentru că, din punctul meu de vedere, aceste cuvinte nu numai că sunt goale, sunt și lipsite de importanță în sine. Ascultăm cuvintele ca să vedem și să fim puși în contact cu ce este în interiorul celelalte persoane. Iar psihopatologia oferă foarte multă informație și persoanele în normalitate oferă informație prin autenticitate, prin a se simți bine în pielea lor, oferă informații. Însă psihopatologia oferă și mai multe informații vis-a-vis de ceea ce înseamnă lumea lor, pentru că atâta timp cât există fantezia grandorii și o să mă refer la ea ca unicitate. M-am mai explicat că din punct de vedere al ceea ce trăiește și gândește o persoană cu psihopatologie, fantezia grandorii nu este grandoarea pe care o înțelegem din perspectiva conceptului în sine, ci este perspectiva unicității. Sunt doar eu. E adevărat că în lumea oamenilor normali, ca să o numesc așa, sunt doar eu, presupune în sine o grandoare, este justificat, încadrată ca grandoare, este corect considerată grandoare. În lumea psihopatologiei nu este văzută ca o grandoare, ci este văzută ca o perspectivă limitativă. Sunt doar eu. Eu nu mă dau mare că sunt mare, nu mă dau mare că exist. Dar dacă sunt doar eu, clar că sunt mai mare decât ceilalți care nu există. Dar este văzută ca o normalitate și atunci o să o numesc perspectiva unicității. Din această perspectivă a unicității apare confuzia vis-a-vis de lipsa de empatie și perspectiva unicității.
baza pentru gaslighting, pentru anularea personalității victimei, pentru tot ce se întâmplă inadecvat ulterior, este exact acest discurs plin de informații în care și prin care, totodată, persoana cu psihopatologie încearcă să introducă victima în lumea sa. Pentru că lucrurile au sens numai în lumea sa. Având o perspectivă unică, exist doar eu. Dacă pe tine te bag în seamă, tu trebuie să intri în lumea mea, pentru că eu în lumea ta n-am cum să intru. Și atunci tu trebuie să intri în lumea mea. Ca să adere și să absoarbă persoana în lumea sa, are nevoie de cuvinte, are nevoie de informații, are nevoie de a-și prezenta, exact ca atunci când faceți o prezentare sau, mă rog, cum fac oamenii de vânzări, prezentările unor companii sau a unor produse, doar părțile pozitive. Dar e o prezentare interesantă, o prezentare captivantă în care îl atinge tangențial și pe cel vizat ca să-i se pare atât de frumos și de minunat încât să vrea să se ducă acolo. În experiențele de vânzare, să vrea să cumpere acțiuni la firmă, să vrea să cumpere produsul respectiv. Dacă dai bani și îți cumperi crema nu știu care, o să fii cea mai frumoasă din lume. Dacă tu cumperi acțiuni la firma noastră, o să fii cel mai bogat om din lume. Sau, mă rog, hai să ne exagerăm în top 10. Exact la fel fac și persoanele cu psihopatologie în ceea ce privește povestea relației de cuplu. O să avem un vibe foarte bun, o să fie totul extraordinar între noi, o să ne înțelegem foarte bine, o să avem aceleași planuri și obiective, pe copiii noștri o să-i cheme X și Y, da? Adică planul este făcut de dinainte. Dacă stai și dacă nu intri în poveste, dacă nu iei în serios ceea ce îți spun, dacă nu ți asumi lucrurile pe care ți le povestesc ei, ca și cum tu ai face parte din acea poveste, ție ți se întâmplă toate lucrurile astea, celebrul gaslighting și celebra manipulare prin înghițirea în poveste de iubire nu mai funcționează. Atât de simplu este. Pur și simplu, în momentul în care cunoaștem un om, trebuie să ne uităm la el așa cum este și nu cum ne-am dorit să fie. Trebuie să acceptăm să vedem lucrurile așa cum sunt și nu cum ne-am dorit să fie. Pentru că nimeni nu se pricepe să fie mai politicos și mai manierat decât un psihopat și nimeni nu se pricepe să fie mai fermecător decât un narcisic sau un histrionic. Și totuși, nu de asta aveți nevoie, pentru că totul este doar o fantezie. Evit să spun minciună, pentru că este o fantezie în care și ei cred. În secundele alea, în minutele alea, ei cred în asta. Doar că ei încetează să mai creadă peste jumătate de oră sau o oră sau o zi, iar dumneavoastră rămâneți cu daunele, cu trădarea, cu abandonul, cu suferința, lucruri care nu prea se repară când începe abuzul în mod real. Și nici măcar nu avem oarecum dreptul să-i acuzăm, pentru că ei doar asta sunt. Exceptând psihopatia, care o face în mod special ca să rănească și crizele narcisicului, ale histrionicului și ale obsesiv-compulsivului, în care își doresc să obțină suferință, în afară de asta, ei doar așa sunt. Ca atare, da, vine în responsabilitatea noastră să ne protejăm. Ca atare, ca să putem să ne protejăm, trebuie să avem informații și trebuie să știm foarte clar lucrurile. Trebuie să ne fie nouă clară confuzia lor, pentru că ei fac confuzii. Dacă nu există empatie și există doar cogniție,
dar ei au o determinare de toată viața lor să încerce să fie normali, să încerce să fie ca toți oamenii, să simtă iubirea, să simtă împlinirea, să simtă emoțiile pozitive. Dacă nu le pot simți, ei le gândesc. Însă, în absența simțirii, ceea ce gândesc este eronat. Ca să nu mai spun și fals. Când este fals, avem fantezia, adică tu ai făcut, tu m-ai sedus, tu te-ai uitat la mine, tu m-ai invitat, tu mai nu știu ce, în condițiile în care lucrurile astea nu s-au întâmplat. Asta este fals, fantezia, și avem eronatul, care presupune confuzia. Din nou am să-l dau exemplu pe narcisic, pentru că este cel mai relevant și cel mai frecvent. Fie el bărbat sau femeie, lucrurile se întâmplă aproximativ la fel. Poate nu cu aceeași efervescență, dar dacă vorbim despre emoții, avem o mare posibilitate să ne adresăm cu o prioritate femeilor, aș putea să spun, femeilor narcisice. Există o confuzie foarte mare între dragoste și dependență și obsesie. Le spun pe rând și vreau să le explic pe rând, pentru că sunt extrem de importante la nivel de educație generală în viața noastră, ca indivizi adulți, dar și în viața noastră de părinți către copiii noștri și în viața copiilor noștri, pentru că un astfel de părinte, 20 de astfel de părinți care au 40 de astfel de copii, duc mai departe pe generație aceleași principii și valori, iar perioada comunismului și înainte de comunism a stimulat cu intensitate mare parte din confuziile acestea. Tocmai de aceea avem nevoie să clarificăm, ca să ne așezăm pe principii și valori reale și sănătoase de viață care ne conduc către o fericire reală, nu iluzii, nu basme, nu povești, nu drame și eșecuri inutile, ci o raportare la realitate sănătoasă și adecvată. Ca atare, am spus confuzia între dragoste și dependență. Dragostea este eliberatoare și împlinitoare. Este un sentiment de pace îmbinată cu bucurie. Este o fericire care vine cu atașament. Dependența nu are la bază satisfacerea, ci dependența presupune înghițirea celuilalt partener. Folosesc o metaforă când spun înghițirea, nu îl înghițim la propriu, însă avem în vedere înghițirea psihoemoțională, adică celălalt încetează să mai existe de sine stătător, ci devine parte a unuia singur. Doi devin unu, fuziunea. Dependența presupune fuziunea partenerilor, ceea ce înseamnă că fiecare, ca să existe, are nevoie de celălalt, dar niciunul dintre ei nu funcționează separat. Dependența nu aduce împlinire, nu aduce satisfacție, nu aduce mulțumire, adâncește frica și anxietatea, în mod special de pierdere, pentru că îmi pierd sursa existenței mele și nu mai pot funcționa fără. Când avem nu pot trăi fără tine, avem dependență și nu dragoste. Pentru că dragostea narcisicului este teoretică și fantasmatică, în principal se axează pe nu pot trăi fără tine, pentru că în lipsa empatiei, narcisicul are nevoie să fie dependent, el este structural dependent. Cineva trebuie să-i ofere resurse, cineva trebuie să-i zâmbească, cineva trebuie să-i dea un motiv pentru care să trăiască, să se trezească de dimineață, să se ducă la muncă și așa mai departe. Altcineva trebuie să îi dea aceste lucruri. Altcineva trebuie să îi dea bani, altcineva trebuie să îi dea statut și imagine în fața societății.
Ca atare, este foarte ușor confundată ideea de dragoste cu dependența. Dacă depind de tine, cel mai probabil te iubesc. Dacă simt că mie îmi lipsește ceva și acel ceva este prezența ta care mă liniștește când sunt anxios, înseamnă că eu sunt dependent de tine, adică eu te iubesc. De asemenea, este o confuzie legată de obsesie. Dacă mă duc, tu ai plecat de acasă la muncă și am rămas și am niște timp liber și mă gândesc la tine, înseamnă că sunt dependent de tine. Avem aici confuzia între obsesie și dependență. Și dacă sunt dependent de tine, înseamnă că te iubesc. Adică confundă obsesia cu dragostea. Nu realizează că este de fapt o obsesie, o idee intruzivă, o imagine intruzivă care continuă să existe în mod perturbator în activitatea de zi cu zi, ce în dragostea sănătoasă și reală nu se întâmplă niciodată, ci dimpotrivă. Dragostea ne oferă încredere, ne oferă siguranță și confort. Dependența și obsesia ne oferă disconfort și anxietate. În dependență și anxietate, psihopatologia justifică posesivitatea și gelozia. De ce s-a uitat ăla la tine? Dacă mi-a mie obiectul de dependență, pe gură o să spună nu, pentru că te iubesc, nu suport să se uite nimeni la tine. Dar n-are nicio legătură una cu alta. După cum vedeți, sunt confuziile între emoții pe de-o parte, pe de altă parte, o traducere menită să inducă în eroare vis-a-vis de cauza reală, care este și ea eronată. Mai mult decât atât, posesivitatea este o caracteristică foarte clară a psihopatologiei, pentru că neiubind trebuie să dețină. În momentul în care deține, creează dependența față de obiectul deținut, fuziunea cu obiectul deținut, ca atare și posesivitatea. Păi, dacă eu te-am înghițit pe tine, eu ca persoană cu tulburare de personalitate, te înghit pe tine ca persoană cu dezvoltare în normalitate. Tu ai devenit parte din mine, eu am preluat caracteristicile tale și ca să pot să funcționez în continuare am nevoie de prezența ta, păi normal că mi-aparții și nu ai dreptul să nu mi-aparții, pentru că eu funcționez prin tine și datorită ție. Este o coerență logică. Din punctul de vedere al narcisicului, lucrurile sunt văzute diferit. În lumea mea, în care exist doar eu, unicitatea despre care vorbeam mai devreme, din toate celelalte obiecte te-am ales pe tine. Trebuie să-mi fii veșnic recunoscătoare și umilă pentru că ți-am făcut această e mai mult decât o validare, această favoare până la urmă, cam așa îi pare că îi face o favoare, dar odată ce ți-am făcut această favoare, tu ești obligată să te ridici la înălțimea așteptărilor mele, care sunt unic, sunt superior. Nu vei putea niciodată să faci asta, dar prin faptul că eu te-am ales, tu mi-aparții. Tu ești dependentă de mine, pentru că în unicitatea mea și în superioritatea mea, tu fără mine nu existi, ca atare, tu ești dependentă de mine. Pentru că vorbeam în edițiile anterioare vis-a-vis de proiecția narcisicului, tot ceea ce el simte, dar nu poate accepta și nu poate concepe despre sine că este așa, o proiectează asupra partenerului sau partenerei de cuplu. Mai avem, vis-a-vis de această posesivitate, confuzia între competiție și posesivitate ca dovezi ale dragostei. În exterior,
este mai degrabă posibil să facă o criză de gelozie nejustificată, să se comporte bădărănește în spații publice social acceptate, sau să se comporte ca un păun în perioada de cucerire, pentru a demonstra tuturor celorlalți că acest obiect îi aparține. Inclusiv jignirea și umilirea obiectului care îi aparține, pentru a-l denigra ca ceilalți să nu-l vrea și să rămână. Competitivitatea și posesivitatea sunt confundate cu dovezile de dragoste. Este o manifestare pe care narcisicul îl consideră o dovadă incontestabilă a iubirii. Uite, vezi, m-am certat cu ăla pentru tine, eu n-am nimic cu bietul om, dar dacă tu ridici coada la el sau i-ai făcut ochi dulci sau el ți-a făcut ochi dulci și tu ai acceptat, eu a trebuit să reacționez. Vezi în ce postură m-ai pus? Și aici ne întoarcem la proiecție și la neasumarea vinovăției sau responsabilității pentru propriile acțiuni și deplasarea vinovăției către celălalt partener. Tu ești vinovat că eu sunt posesiv. Iar tu trebuie să nu-mi dai ocazia să fiu posesiv. Că dacă îmi dai ocazia să fiu posesiv, tu ești rea și nu meriți atenția mea și favoarea pe care ți-am făcut-o eu să te aleg dintre toate cele, tocmai pe tine, care erai un nimic fără mine. Asta, expresia cu nimicul, ești nimic fără mine nu existai, cu siguranță ați auzit-o de foarte multe ori, în foarte multe situații, este profund jignitoare, umilitoare și anulatoare. Tu ești nimic presupune o afirmație, presupune un fapt și presupune totodată implementarea unei dependențe. Fără mine, numai eu îți dau existență. Bineînțeles, grandomania și unicitatea, însă tipul de relație, da? Exist prin tine, existi prin mine. Posesia este justificată până la nivel de anulare. Dacă nu te mai vreau eu, tu nu mai existi, ca atare trebuie să fii anulată. Da, anularea merge până la distrugere fizică, au fost și situații în care celebrele cazuri de la televizor, cele mai oribile de altfel, că de-aia au ajuns celebre, cu înjunghierea de 20 de ori, cu datul foc, turnat benzină în cap și dat foc și multe alte acte de violență oribile, create doar pe posesie și pe posibilitatea pericolului de a pierde relația, de a pierde obiectul relației de cuplu, pentru că nu pot să spun obiectul relației romantice, pentru că nu există romantismul. De asemenea, în toată această perspectivă unică a unicității, grandomania, această confuzie între obsesie, dependență, posesivitate și competitivitate, avem exhibiționismul ca modalitate de dovadă a superiorității relației, ca să spun așa. Când vorbesc de exhibiționism, nu mă refer la ceea ce știe toată lumea la modul general de prezență fără haine într-un spațiu public, deși narcisicul nu are nicio problemă să facă acest lucru, ci mă refer în mod special la acele detalii intime despre relație împărțite gratuit persoanelor care n-au nicio treabă cu relația, nicio tangență, niciun interes și nicio curiozitate față de relație.
Sunt descrise în public detalii despre relațiile intime, despre vulnerabilitățile și sensibilitățile persoanei victime, fără să fie subiectul în discuție sau fără să intereseze pe cineva, total inadecvat. De asemenea, o să vedeți din partea narcisicului această atitudine oarecum bădărănească, este o atitudine de aroganță combinată cu niște cuvinte de impact menite să obțină dramatism, să obțină suferință, șoc, adrenalină, orice altceva. Pentru că sunt căutători de pericol. Știu că poate vă așteptați să spun căutători de plăcere. În esență, da, pentru că așa cum am explicat, nefiind filtre, ei sunt căutători și de plăcere, plăcere spontană, dar este o plăcere perversă. Însă, în mod special, ei caută pericolul, pentru că neavând emoționalitatea pozitivă, sunt foarte direcționați pe a obține ceva, trebuie să simtă ceva și ca orice absență a emoționalității pozitive, ce rămâne este doar frica, este confundată frica cu iubirea, este confundată adrenalina, care este un hormon al fricii, care vine ca eliberare după o frică intensă, vine și inundă creierul, dând o senzație de plăcere compensatoare cu frica intensă resimțită anterior. Este confundată cu iubirea. Dacă simt adrenalină, dacă tu mă faci pe mine să fiu extaziat, înseamnă că tu ești potrivirea perfectă. Însă potrivirea perfectă ține de putere și nu ține de iubire, nu ține de compasiune. Ține doar de putere. Tu ai trezit în mine o reacție foarte puternică de frică și asta mă face să am o atracție magnetică către fuziune, dependență, posesivitate și abuz inevitabil, pentru că abuzul pentru narcisic este o normalitate a relației. O relație de dragoste pentru narcisic înseamnă o relație abuzativă, o abuzatoare. Este acea relație în care obiectul persecuției este partenerul de cuplu. Narcisicul are voie să se prezinte în toată splendoarea lui negativă ca un sadic asupra victimei, iar victima, dintr-o iubire totalitară, îl acceptă necondiționat așa cum este și toată umilința, jignirile, agresivitatea fizică, trădarea, dezamăgirea, toate sunt acceptate în numele iubirii totale și necondiționate. Dacă mă întrebați pe mine, este mai mult decât absurd, este o prostie totală și mai mult decât atât este și o bătaie de joc la adresa iubirii în sine, a conceptului de iubire. Însă pentru narcisic, asta este normalitatea. Pentru narcisic, dragostea înseamnă fuziunea dependentă în care tu mi-aparții, iar eu pot să-ți fac orice. Iar el este sadic, îi place să tortureze, îi place să-și chinuie partenerul de cuplu pentru că îl face să se simtă puternic, îi place să-și chinuie copiii pentru că îl face să se simtă superior, îi place să-și întărâte membrii familiei între ei și el să jubileze pe lângă. Acest sadism este combinat cu perversitatea sexuală, perversitate care include toate actele sexuale la nivel de dominare și umilire față de partenera de cuplu care ajunge să fie victimă. Actele sexuale nu sunt de împărtășire, de împlinire, de hrană emoțională pentru ambii parteneri. Nu, sunt pur o descărcare de instinct animalic, de posedare, agresive, dominatoare, în mod special punitive.
Dar narcisicul confundă acest sadism și perversiune cu intimitatea. Spune: cum n-am fost numai noi doi? N-am făcut sex 3 ore? Cum poți să spui că n-am fost numai noi doi? Cum poți să spui că nu m-ai simțit? N-am făcut sex de 5 ori pe zi? Cum nu m-ai simțit? Această căutare de perversitate intră la căutarea de pericol. Căutarea de pericol și perversitatea și sadismul merg împreună. Caută pericol ca să aibă senzația de extaz, pentru că este singura pe care poate să o aibă, repet, venită ulterior la o frică intensă. Însă este atât de obișnuit cu absența, pentru noi sună ciudat absența emoțiilor pozitive. Nouă ne e greu să ne imaginăm o viață fără emoții pozitive, însă pentru ei asta este normalitatea. Și neavând emoționalitatea pozitivă, dar văzând că ceilalți au, a trebuit să fie compensată și au compensat-o cu frica. Au confundat frica și adrenalina cu iubirea, cu extazul. Ca atare sunt căutători de pericol ca să-și producă din nou extaz. Ca orice dependență ajunge să nu mai fie suficient și să aibă nevoie mai mult și mai mult și mai mult. Tocmai de aceea și partenerele relevante din viața lor sunt foarte rare. Poți să știi că ai fost cu adevărat relevantă numai când te torturează și te persecută ani de zile după ce v-ați despărțit. Când nu te lasă să trăiești viața, când îți atacă toți viitorii parteneri, când te șantajează la infinit vis-a-vis de copii și se străduie să te dea afară de la muncă și te urmărește, eventual chiar te atacă. Atunci poți să știi că ai fost o parteneră relevantă. În absența acestor comportamente, a uitat că ai existat, pentru că dependența, ca să existe, trebuie să existe un obiect. Dacă tu, obiect, refuzi să mai faci parte din povestea asta, imediat, dar imediat, la nivel de instantaneu, un alt obiect îți ia locul. Nu contează că nu e ceea ce trebuie, nu contează că nu este scânteia despre care am vorbit. Scânteia despre care am vorbit o trăiește destul de rar, cam de maxim 2-3 ori într-o viață, dar în rest are sute de nescântei care folosesc pe post de pansamente, pe post de lianturi între o relație și alta, care îl ajută să traverseze momente grele, care îl ajută să enerveze o fostă iubită cu o nouă iubită, să arate în continuare ce grozav și ce mare este către alte persoane, care îl ajută să schimbe fantezia, îl ajută să schimbe mediul, să schimbe țara, să schimbe profesia, să schimbe identitatea și așa mai departe. Toate sunt doar personaje care trec prin filmul vieții sale, în care nimic nu este cum ar trebui să fie și tocmai de aceea nu putem să așteptăm să se trezească, să-și revină în simțiri sau să priceapă odată. Pentru că de asta se numește tulburare de personalitate. De asta se numește psihopatologie. Este deviat de la normalitate pe un drum paralel cu normalitatea. Nu are cum să-și revină, nu are cum să ajungă să fie ceea ce trebuie, pentru că nu are reperele. De asta am și vorbit astăzi despre aceste confuzii în permanență. Pentru că tot ce ține de zona de emoționalitate, pentru că neavând empatia,
totul este dat peste cap, totul este inversat, polarizat, condiționat și confuz mai ales. Este o confuzie totală. Pentru narcisic, masochismul este o dovadă de dragoste. Sadismul, să te persecute, să te tortureze, în loc să-ți spună te iubesc, ești frumoasă în seara asta, spune bine că ți-ai pus și țoala aia pe tine, de alta mai mișto, n-ai, că acum arăți, mai bine arată perna aia decât tine. Și după aia spune, dar ce, am vrut să te stimulez să fii mai sexy, nu știi de glumă, sau ești prea sensibilă, sau... Da, alternanța asta între masochism, că trebuie să fie torturat ca să trezească adrenalina, și sadism în care să-și arate adevărata sa natură, toate astea fac imposibilă o relație de cuplu sănătoasă. Sigur, sunt foarte multe persoane care rămân în astfel de relații pe viață, da, și ajung să se îmbolnăvească fizic sau psihic. Cu siguranță că mor și mor de boli cronice semnificative, cancer de sân, cancer de povare, diabet, zaharat, cancer de colon, cancer de plămâni, tumoare craniană și așa mai departe. Pentru că toate acestea sunt boli de autoanulare. Nu pot să renunț la relație, m-a făcut să fiu captivă acolo și nu mai am de ce să plec. Ca atare, nu pot decât să mă autoanulez cu totul ca să scap din acest chin. Sincer, nu cred că merită cineva acest chin, această tortură. Nu cred că există vreun motiv într-o viață de om cu empatie care să necesite așa o pedeapsă sau, mai bine spus, un blestem pe viață. Dar asta este părerea mea, în rest este dreptul fiecăruia să-și trăiască viața așa cum consideră de cuvință. Eu nu pot decât să ofer informații validate științific, în zeci de ani de zile, adaptate, verificate, măsurate, identificate pentru o cunoaștere cât mai bună, o predicție cât mai bună, strategii realiste și funcționabile ca să facem tot ce putem face. Dar întotdeauna alegerea este a fiecăruia dintre noi, iar asta va rămâne pentru totdeauna. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.